Salut! Azi o să facem un upgrade pe memoria RAM de la 4 GB la 8 GB într-un laptop HP. Prima dată luăm bateria jos. Nu vrem să lucrăm cu bateria în laptop. O să desfacem toate șurubelele. Din păcate, la acest model de laptop avem slotul de memorie RAM pe partea cealaltă a plăcii de bază, deci o să fie nevoie să desfacem practic tot laptopul. Ok, o să scoatem CD-ROM-ul. După ce am scos acest șurub, o să iasă foarte ușor, pe care o să luăm capacul. Să fie nevoie să desfacem și tastatura, deoarece mai avem și aici șurubele și o să țină carcasa și nu o să se desfacă. Deconectăm touchpad-ul și power button-ul de placa de bază. Și desfacem și restul șuruburilor. Avantajul la o asemenea tastatură, ca la acest laptop, este că poate fi foarte ușor schimbată. Și nu necesită cunoștințe foarte multe pentru a schimba această tastatură. Ok, probabil că vedeți că acest model de laptop nu are un cooler. Folosește un procesor care nu este un consumator mare de curent și atunci pentru acest model s-au ales niște paduri termice care ajută la dispariția căldurii. O să deconectăm hardul acum. Aici avem monitorul. Placa wireless. Alimentarea. Boxele.
USB-urile din partea dreaptă, care, din ce văd, nu erau conectate. Ok. După care o să desfacem șuruburile care țin placa de bază de carcasă. Pentru șuruburile care țin placa de bază de carcasă o să vedem că sunt marcate cu un triunghiul. Celelalte nu o să-i punem șuruburi deoarece o să vină prinse în carcasă. Dacă punem șuruburi, când închidem carcasa, o să apară șurub peste șurub. Deci prindem placa de bază doar în locurile unde avem triunghiul. Ok. Aici avem memoria RAM. O să scoatem și memoria RAM. Și o să venim cu kitul de 8 GB de memorie RAM. Avem kitul. Punem memoria RAM la 45 de grade. Nu putem să o băgăm invers pentru că nu avem cum. Punem la 45 de grade. O inserăm în slot. După care doar o apăsăm până auzim un click. Ok, memoria RAM este la locul ei. Punem placa de bază înapoi în poziție. Încercăm să prindem de placa de bază în zona unde nu avem anumite componente, unde avem plastic, cum ar fi mufa de la DVD-ROM sau în zone care putem să facem, în care putem să prindem de ele fără să provocăm anumite stricăciuni de care nu avem nevoie când vorbim de placa de bază. Fie pentru laptop sau pentru desktop. Ok, am conectat și USB-urile din partea dreaptă care nu erau conectate. Probabil clientul se întreba de ce ne merg USB-urile. Acum o să-i meargă. Okay. Asigurăm placa de bază carcasă. Avem grijă să conectăm totul, deoarece dacă nu conectăm o să fie nevoie să redesfacem laptopul. Să conectăm și monitorul. Ok. Conectăm și hardul.
Verificăm dacă avem totul conectat pe placa de bază. Avem boxele, alimentarea, monitorul, placa wireless. Aici o să vină butonul de pornire, touchpad-ul și tastatura. O să conectăm tastatura. Să conectăm și bateria, ca să facem un mic test. Nu o să punem direct șurubelele pentru că vrem să ne asigurăm că este totul funcțional înainte să punem toate șurubelele. Funcționează. Să încerc să vă arăt. Așa. Ok. Foarte important de menționat, dacă vă apare acest mesaj, nu închideți calculatorul forțat, lăsați-l să-și facă actualizările sau dacă laptopul este în limba engleză, update-ul. Sistemul de operare ajunge la cele mai noi actualizări și o să fie nevoie să așteptați până acesta termină. Totul este ok, avem memoria RAM instalată, ce 8 GB RAM. Mai rămâne să oprim laptopul, să punem DVD-ROM-ul, după care să prindem toate șurubelele, iar laptopul este perfect funcțional, cu un upgrade de RAM de la 4 la 8 GB. Vă salut!